episod, adică chiar. Mi se pare jocul ăsta destul de tare. E interesant. Mai este și pe acolo cu unii zombie. Puteți să încercați pe el, este foarte epic. Niște jucători ca de multe ori cât naiba asta. Nimeni să nu fie nimeni pentru că sunt foarte mulți jucători. Nu vrează că nu vezi chestia asta. Care de nivel? Dar să nivel 12. Și chestia e că pot să-mi aleg orice calitate vreau. Ce asta? Ai, fraților. Vie. Meu. Astea sunt toate magazinele, shop-urile, ce astea, mă rog. Sunt de level 18, dar de level 18, hai, am câștigat 100 de bani, nici măcar nu se pun. Hai să mai dăm pe mapă. Haideți, oameni buni, veniți odată. Ce ciudat. Joacă destul de mult pe server, nu știu și nu intră. Sunt 10 levere. O să ia la al treilea. Lăsați un comentariu și un like. Măcar să strângem 3 like-uri ca să facem și al doilea episod. Sunt începător, n-am mai putut în viața mea. N-am chiar în viața mea. Gaming am unii niște primi gaming. Nu sunt chiar așa de mamă ce tari, dar nici așa, ce slabi. Au și câțiva abonați.
abonați la greu. Nu știu bine, nu știu bine. Păi, vezi chestia asta cu lupte, te lupți poate chiar și 5 minute. Nu e chiar așa slab jocul, dar grafica nu se vede, mamă, ce șmecher, mai se vede și dar merită încercat, n-am ce să zic. Lăsați și voi în comentarii din să zicem ce jocuri cunoașteți voi și vrea să le joc și eu, să filmez și eu ceva, că nu vreau ce să mai filmez. Adică puteți să avem chestiile astea, dar îmi trebuie like-uri, multe like-uri. Să fie minim 3 și maxim 10, adică maxim poate să fie și 3000, dar nu cred că o să am eu nici niciodată atâtea like-uri. Mai facem mare, altul mai luptăm aici. Nu are cea mai tare grafică. Nu poți să intri în unele chestii cum ar fi în peștera asta folosită, nu poți să intri, uitați-vă un pic la peștera măsii. Uitați-vă un pic acum, mă bat cu un bătin singurel. Nu am și alte arme mai bune. Uite. Peștera era monstrul. Era dinozaur. Ce mă, băi, fraiere, vezi că te omor din 2 lovituri. A, uitați-vă un pic. Ce fraiere, vezi că te-am omorât. Ce mare și ce tare să dădea fraierul. Am câștigat. Deci, cred că acesta este episodul. Următorul episod cred că să fie chiar